închei cu acest lucru. Trebuie să înțelegem și să înțelegem că trebuie să știm să ne uităm în oglindă, trebuie să remarcăm acolo unde sunt vulnerabilități și să le avem minima decență și solidaritate în a ne asuma și atât cadrul legal cât mai ales situația acestor oameni și nu în ultimul rând, și asta poate e cel mai important, oamenilor nu le trebuie pești. Oamenilor le trebuie undițe. Trebuie să învețe cum să poată să-și ducă destinele lor. Asta înseamnă, este o chestiune de până la urmă, de activarea unui potențial incredibil care în acest moment zace în România. Deci